În urma deciziei de la Palatul Cotroceni, guvernul se va reuni la ora 19:45 de minute într-o ședință extraordinară pentru adoptarea proiectului de buget. Soarta cazinoului din Constanța rămâne în continuare la cheremul statului. După 2 ani în care a stat degeaba la Compania Națională de Investiții, bătrâna clădire de la Malul Mării nu a primit nici măcar o cosmetizare. Licitațiile și contestațiile au ținut timpul în loc, iar în toată această perioadă, niciun muncitor nu a dat măcar o mână de var pe celebrul edificiu de pe faleză. Astăzi, consilierii locali din Constanța au hotărât să-i mai dea o șansă. L-au lăsat încă 2 ani pe mâna statului, doar o avea noroc de data aceasta. Edificiul emblematic al litoralului, cazinoul din Constanța, are o viață zbuciumată după un secol de existență. Plimbat de la autoritățile locale la cele centrale, lăsat în paragină și pus pe tapet în fiecare campanie electorală, acesta a fost făcut minge de ping-pong într-un joc sinistru, parcă fără de sfârșit. Au trecut 2 ani de când renășteau speranțele localnicilor odată cu trecerea cazinoului în patrimoniul statului, care urma să-l restaureze ca la carte. 2 ani de licitații, de contestații la licitații, de contestații la contestații și așa mai departe. 2 ani în care însă a continuat să se distrugă în fiecare zi, puțin câte puțin. Jalnic. Jalnic este. L-am prins, era, când era deschis. Cum era? Păi era frumos, mai ales sus. Era un restaurant mai de lux, așa. Veneau numai oameni de calitate aici. Fiecare iarnă care trece peste bătrâna doamnă, cum mi se mai spune, clădirii cazinoului, lasă în urmă răni adânci. Toate furtunile îi ciobesc ornamentele, îi crapă zidurile și sparg ferestrele. O liniște sumbră înconjoară acum tot ce era altădată, plin de viață și de petreceri. Am și o vârstă, dacă eram copil și vedeam câte un film din ăsta și cum arăta atunci, acum e chiar nimic. Păcat. Este o ruină și să le mulțumim politicienilor noștri pentru tot ce au făcut în 27 de ani. Lipsă de interes, incompetență și corupție. După 10 de ani în care singura reparație capitală s-a făcut în 1987, cazinoul are nevoie de o reabilitare generală. S-a încercat ceva în 2011, însă firma care a câștigat licitația a dat faliment. Apoi, următoarea licitație a fost la începutul lui august anul trecut. 6 consorții puternice s-au bătut pe contractul de 10 milioane de euro și contestațiile erau anticipate deja. În acest moment, autoritățile sunt la un pas de desemnarea unei firme câștigătoare. Restaurarea cazinoului este planificată astfel. 3 luni, perioada de realizare a proiectului, a documentației tehnice, 24 de luni, lucrările efective și 60 de luni, garanția. Sunt voci care spun că termenul de 24 de luni este unul foarte optimist. Hai că pe afară n-ar fi atât de mult de muncă, deși sunt și aici stucaturi și modele care trebuie să refăcute în tocmai cum erau odinioară. Însă la interior va fi cumplit. Diavolul se ascunde în detalii. Sunt candelabre întregi care trebuie restaurate așa cum erau. Balustrade de fier forjat, picturile de pe pereți care trebuiesc redate publicului așa cum au fost cândva, piesele de mobilier și covare. O să fie foarte mult de muncă. Estimările cele mai optimiste indică anul 2019 pentru finalizarea lucrărilor, iar întregul proiect va înghiți 10 milioane de euro.